Bun găsit, prieteni! Mai avem câteva zile de stat în casă până când vom putea reîncepe plimbările cu motocicleta. Dar până atunci vreau să vă prezint unul dintre cele mai frumoase scutere produse de Yamaha în gama sportivă, modelul X-Max 400. La această categorie concurența este acerbă, dar Yamaha prezintă cea mai diversă gamă, cu numai puțin de 10 modele, de la 125 la 560 de cm3, și alegerea unui scooter este influențată de ceea ce vrei să faci cu el. Puterea motorului, volumul scooterului, ținuta de drum, consumul, capacitatea de depozitare, dotările și prețul, toate reprezintă criterii de alegere în decizia de a cumpăra unul dintre modele și voi încerca în filmul pe care îl postez mâine să vă prezint avantajele și dezavantajele scooterului Yamaha X-Max 400.